Bună seara și bun găsit la știrile Accent TV. Iată care sunt principalele evenimente ale zilei. Aproximativ 200 de gorjeni mai au COVID. Accident mortal la Novaci. Amical Pandurii viitorul mâine pe stadionul municipal. Autoritățile au anunțat astăzi alte 23 de cazuri noi de COVID-19. Astfel, până în momentul de față, 1372 de gorjeni au fost infectați cu noul coronavirus. Dintre aceștia, 1143 s-au vindecat. În cursul zilei de astăzi s-a mai înregistrat un deces. Este vorba despre o femeie în vârstă de 52 de ani. Până în momentul de față, 1372 de persoane din județul Gorj au fost confirmate COVID-19. Dintre acestea, 1143 de persoane sunt vindecate, externate și la domiciliu, iar 58 de persoane au decedat. De la ultima informare transmisă de Direcția de Sănătate Publică Gorj, a mai fost înregistrat încă un deces. Este vorba despre o femeie în vârstă de 52 de ani care prezenta și alte afecțiuni medicale, cum ar fi neoplasia, mamar drept, citoliză hepatică și hiperglicemie. De la începutul pandemiei, la nivelul județului nostru, s-au prelevat 8.624 de teste, dintre care 52 sunt în așteptare. Menționăm că de la ultima informare transmisă de Direcția de Sănătate Publică Gorj, au fost înregistrate alte 23 noi cazuri de îmbolnăvire, situația prezentându-se astfel. Avem 14 teste pozitive de la laboratorul din sistemul public și 9 teste pozitive de la laboratoarele din sistemul privat. La nivelul țării, în ultimele 24 de ore au fost descoperite 1346 de persoane infectate cu noul coronavirus. Astfel, până astăzi, pe teritoriul României au fost confirmate aproape 75.000 de cazuri de persoane infectate cu COVID-19. O femeie de 52 de ani din Novaci și-a pierdut viața seara trecută după ce a fost lovită de un autoturism. Vinovat de producerea accidentului este un tânăr de 25 de ani, fiul unei judecătoare renumite din Novaci. Acesta a părăsit locul accidentului. Victima se afla pe partea carosabilă moment în care șoferul, din cauza vitezei, a pierdut controlul volanului și a lovit-o mortal. Conducătorul auto a fugit de la locul accidentului și s-a predat abia în această dimineață poliției. La data de 19 august anul curent, polițiști din cadrul poliției orașului Novaci au fost sesizați prin apelul 112 cu privire la faptul că pe raza orașului Novaci a avut loc un eveniment rutier soldat cu o victimă, autorul părăsind locul faptei. La fața locului s-a deplasat o echipă operativă de cercetare, constatându-se faptul că în urma evenimentului rutier a rezultat rănirea unei femei de 52 de ani din orașul Novaci, aceasta fiind transportată la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale, ulterior medicii constatând decesul acesteia. În continuarea activităților desfășurate a fost identificat autoturismul implicat în producerea evenimentului rutier, cât și persoana bănuită că l-ar fi condus, respectiv un tânăr de 25 de ani din orașul Novaci. Polițiștii continuă cercetările în vederea depistării autoturismului și a conducătorului auto. În cursul acestei dimineți, tânărul s-a prezentat la poliția orașului Novaci, în prezent fiind în custodia organelor de poliție. Femeia de 52 de ani era cofetar în Novaci. Soțul acesteia murise cu 2 ani în urmă, iar acum un minor de 16 ani a rămas orfan. În cauza a fost întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunilor de ucidere din culpă și părăsirea locului faptei. Două persoane au ajuns la spital în urma unui accident rutier care a avut loc în această dimineață pe drumul național 67 Câlnic. Vinovat de producerea accidentului ar fi un bărbat de 55 de ani din Târgu Jiu. Șoferul ar fi efectuat un viraj la stânga și nu ar fi acordat prioritatea de trecere unui autoturism care circula regulamentar. Două persoane au fost rănite și au fost transportate de urgență la spital. Din cercetările efectuate de polițiști a reieșit faptul că un bărbat de 55 de ani din municipiul Târgu Jiu, în timp ce conducea un autoturism pe drumul național 67 Câlnic din direcția Târgu Jiu către Motru, la intersecția cu drumul comunal 96, a efectuat viraj la stânga fără a-i fi acordat prioritate de trecere unui autoturism condus de un bărbat de 38 de ani din comuna Bălești, care circula pe drumul național 67 din direcția Motru către Târgu Jiu, intrând în coliziune cu acesta. În urma impactului a rezultat rănirea conducătorului auto de 38 de ani și a unei femei de 74 de ani, pasageră în autoturismul condus de bărbatul de 55 de ani, aceștia fiind transportați la spital pentru acordarea de îngrijiri medicale. Conducătorii auto au fost testați cu aparatul etilotest, rezultatele fiind unele negative. În cauză s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Un accident grav a avut loc azi noapte în centrul municipiului Craiova. Trei persoane, între care o adolescentă de 14 ani, au fost rănite.
Potrivit polițiștilor dolgeni, accidentul a fost provocat de o femeie de 64 de ani din Almăj, aceasta în timp ce conducea un autoturism pe strada Arieș dinspre Calea București, la intersecția cu strada Alexandru Ioan Cuza, nu ar fi acordat prioritate de trecere unui autoturism condus de un tânăr de 25 de ani, intrând în coliziune cu acesta. În urma impactului, șoferița vinovată de producerea accidentului și un bărbat de 40 de ani, pasager în autoturismul condus de aceasta, precum și o minoră de 14 ani, au fost răniți și transportați la spital. În cauza a fost întocmit un dosar penal pentru comiterea infracțiunii de vătămare corporală din culpă. Școlile își vor redeschide porțile, iar autoritățile locale din municipiul Târgu Jiu se pregătesc temeinic pentru revenirea elevilor în bănci. Cel mai probabil, ca măsură pentru evitarea infectării copiilor cu noul coronavirus, vor fi montate panouri separatoare în sălile de clase. Potrivit regulilor anunțate de Ministerul Sănătății, este nevoie de o distanță de minimum un metru între elevi sau montarea unor separatoare în situația în care asigurarea acestei distanțe nu este posibilă. Dacă acest scenariu nu poate fi implementat, va fi necesară instalarea unor dispozitive electronice pentru transmiterea online a lecțiilor. Pentru fiecare dintre cele două soluții adoptate, municipalitatea va aloca resursele necesare. Se pregătește un ordin de ministru pentru delimitarea meselor din sălile de clasă cu plexiglas, adică un separator între locurile pe care le ocupă fiecare elev în sală. Acum nu știu dacă acel dispozitiv se montează doar între cei doi elevi care stau pe aceeași linie în bancă sau dacă trebuie montat și față de elevul care stă în fața băncii. Încă nu am toate elementele necesare, am primit ceva proceduri, dar finalitatea procedurii este emiterea ordinului de ministru și din acel moment vedem exact ce avem de făcut. De aceea am luat decizia ca să repartizăm unităților școlare aceste sume, pentru că pot să facă o licitație simplificată, o procedură de licitație simplificată pentru asigurarea acestor dispozitive de delimitare între elevii din clasă sau, așa cum discutasem anterior, camerele care vor fi montate și vor putea transmite în mod direct copiilor care s-ar putea să se afle acasă în momentul în care se predă ora. Indiferent de soluția pe care o adoptă Ministerul Învățământului, noi avem obligația de a aloca resursele necesare în așa fel încât școlile să se poată pune la punct până pe data de 14 septembrie. Alte măsuri în vederea funcționării în condiții de siguranță a unităților de învățământ în contextul prevenirii COVID-19 sunt purtarea măștii de protecție atât de către elevi cât și de către profesori, atât pe perioada orelor de curs cât și în pauze, instalarea de dispensere cu soluție dezinfectantă pentru mâini la intrarea în școală și în fiecare clasă, începerea cursurilor la intervale orare diferite, astfel încât să se evite aglomerările la intrare și la ieșire și supravegherea elevilor pe toată durata pauzelor de către cadre didactice, astfel încât distanțarea fizică să fie păstrată și aceștia să nu interacționeze fizic. Autoritățile din Târgu Jiu lucrează la un proiect care vizează renunțarea la toaletele de pe raza municipiului. Se dorește ca acestea să fie concesionate către o societate care să le administreze. Potrivit autorităților din Târgu Jiu, toaletele publice vor fi modernizate pe cheltuiala noului administrator. În schimbul investițiilor, firma care va administra grupurile sanitare va avea posibilitatea să introducă o taxă de intrare. Vor exista însă categorii de populație care nu vor achita intrare la toaletele publice. Cosmin Popescu, președintele Consiliului Județean Gorj, a primit numai cuvinte de laudă din partea doi primari din județ. Dănuț Birău, dar și Ion Bârcă îl apreciază pe Cosmin Popescu pentru implicarea de care a dat dovadă pe tot parcursul mandatului său. Dănuț Birău, primarul orașului Târgu Cărbunești, a declarat că a avut o colaborare foarte bună cu președintele Consiliului Județean și a fost susținut în realizarea tuturor proiectelor. Am avut o colaborare foarte bună cu domnul președinte al Consiliului Județean în toți acești 4 ani de mandat. Ca și susținere, cer să pot să vă dau exemplu realizarea drumului județean ce leagă satul Blagnița de jos de drumul național 67B în lungime de 2 km și 700 de metri, un drum care a fost modernizat, asfaltat cu sprijinul și cu banii din bugetul Consiliului Județean Gorj în anii 2016 și 2017. Acesta a mai adăugat că datorită lui Cosmin Popescu a fost realizată și canalizarea de pe strada
pieței. Pe întreg parcursul mandatului am avut susținerea domnului președinte în promovarea a numeroase proiecte și aici vreau să menționez realizarea canalizării de pe strada Pieții, pe care am obținut-o cu finanțare din fondul IDE al APA Regio, cu sprijinul tuturor membrilor ADIA GOR și implicit al domnului președinte Cosmin Popescu. Cred că și în continuare vom avea o colaborare foarte bună și sigur că da, vom candida aici la Târgu Cărbunești în tandem, unul pentru primar și unul pentru președinte de Consiliu Județean, și cred că împreună vom reuși să obținem foarte multe voturi ale cetățenilor din Târgu Cărbunești. Și Ion Bârcă, primarul comunei Turburea, a declarat că îl va susține pentru a câștiga și acest mandat. Bârcă a mai spus că datorită lui Cosmin Popescu toate proiectele au fost finalizate. Pe Cosmin Popescu a fost omul care m-a ajutat extraordinar de mult pe mine și comuna Turburea. Comuna Turburea pentru Cosmin Popescu cred că are o datorie morală față de el la toate lucrările și tot ce se întâmplă în comuna Turburea, că avem o serie întreagă de proiecte, că vorbim proiecte europene, că vorbim proiecte pe PNDL, pe CNI, pe toate acestea proiecte care sunt trecute prin ochii lui Cosmin Popescu și la îndemnarea lui Cosmin Popescu ca să facem aceste lucruri și suntem alături de dumnealui fără probleme. Cosmin Popescu este candidatul din partea PSD pentru un nou mandat la șefia Consiliului Județean Gorj. Partidul Național Liberal și-a depus lista cu candidați pentru posturile de consilieri județeni. Fără antecedente politice, al treilea pe lista liberalilor este profesorul Dana Constantinescu. Candidatul PNL la funcția de președinte al Consiliului Județean Gorj, Iulian Popescu, a fost cel care a prezentat-o în cadrul unei conferințe de presă organizată în fața sediului partidului. Dana este o persoană care a avut curajul să se reinventeze. A decis să facă lucrurile altfel și, a reușit să își apropie elevii prin mijloace de ea știute, organizând o serie de conferințe, și a reușit să se adapteze la noul stil de a face educație. Și prin acest lucru face performanță și este foarte cunoscută în orașul nostru și în județul Gorj în general. Dana Constantinescu ocupă și funcția de purtător de cuvânt al ISJ Gorj și de inspector școlar limbi moderne. Am decis destul de târziu în viață să mă asociez cu un partid politic. Consider că am luat această decizie la o vârstă destul de matură. Nu am fost niciodată implicată în vreun partid politic, nu am făcut niciodată politică. Am dorit să mă asociez cu acest partid deoarece consider că doctrina și gândirea liberală mi se potrivesc destul de mult. Repet, nu am luat această decizie ușor. N-am făcut politică, dar asta nu înseamnă că nu am fost un om informat și am încercat să am grijă ce fel de oameni, să am grijă să observ ce fel de oameni ne conduc sau încearcă să ne conducă și am considerat că pot fi alături de dumnealor într-un fel sau altul. Danilie Morega, președintele Institutului de Analiză și Investigație Publică și Politică Gorj, are o părere foarte bună despre Marian Rotaru, candidatul la primăria municipiului Târgu Jiu din partea PMP. Acesta este sigur că va lua 15% având în vedere voturile cetățenilor orașului. Morega are numai cuvinte de laudă pentru Rotaru și a spus că în perioada în care acesta a fost primar la Lelești, a realizat foarte multe proiecte și s-a dovedit a fi un bun gospodar. Marian Rotaru a demonstrat atunci când a fost primar și nu numai, că este un foarte bun gospodar și un om care și-a adus foarte multe proiecte pentru comuna lui la Lelești. De absolut nimic nu i-a mai trebuit ca proiecte de dezvoltare locală și mă refer aici la infrastructură, mă refer la școli și la alte obiective publice pe care el fie le-a reparat capital, fie le-a construit din nou, iar drumurile pe fonduri europene știu că s-a zbătut foarte mult. Acesta consideră că Rotaru la primăria Târgu Jiu va câștiga cel puțin 15% pentru partidul din care face parte acum. Cel puțin 10%, dar eu văd că el va câștiga, cum a câștigat și la PSRO, în jur de 14-15%. Deci am o părere bună și vom vedea rezultatele pe data de 27 septembrie. Aduceți-vă aminte că el a înființat partidul
oficial românesc, PSRO. Iar candidatura lui la primărie a dus ca să aibă mai multe procente, în jur de 15% la candidatura de primar, față de candidatul Partidului Național Liberal, care a avut numai 14%. Vă dați seama că nici nu mai poate fi discuția că el nu câștigă la acest partid, care nu este un partid nici mijlociu și nici mare. Este un partid care se târăște ca să treacă pragul atât la alegerile locale, cât și la parlamentare. Marian Rotaru a fost un personaj controversat, deoarece a fost prins în timp ce o angajată din primărie îi făcea pedicura la serviciu. Întrebat dacă informațiile apărute în spațiul public despre Rotaru în urmă cu ceva timp ar putea influența cetățenii municipiului să nu-l susțină, Morega a spus că nu vede o crimă cele întâmplate, ci sunt simple răutăți. Eu nu văd că a fost o crimă, că la birou au unghiile la picioare, care sunt niște colțuri care intră în carnea degetului și în special la degetele mari la picioare. Și că, de fapt, și de a tăiat cu cineva care se pricepe că tu singur nu poți să ți le tai. Asta o vă spun din experiența mea. Și trebuie pe altcineva ca să le taie. Fie că este manicurist și pedicurist, fie că un salariat care se pricepe i-a tăiat unghiile. Ce mare crimă și controversat poate să fie pentru acest lucru? Ce a făcut? A furat de la patrimoniu? Marian Rotaru este fostul primar al comunei Lelești și fost director al Direcției de Patrimoniu din cadrul primăriei Târgu Jiu. Acesta candidează la primăria municipiului din partea partidului Mișcarea Populară. Liderul de sindicat din Complexul Energetic Oltenia, Bogdan Bejinaru, va renunța la funcția sindicală. Motivul este legat de faptul că Bejinaru este acum candidat pe lista PNL la Consiliul Local Târgu Jiu. Liderul de sindicat se află pe un loc eligibil și va deveni după 27 septembrie membru al Consiliului Local. Potrivit primarului din Târgu Jiu, Marcel Romanescu, Bogdan Bejinaru se află pe locul al doilea pe lista candidaților. Acesta este decis să se dedice administrației și nu va mai avea timp de activitatea sindicală. Sectorul educațional reprezintă o prioritate pentru administrația publică locală din Baia de Fier. În această perioadă au fost demarate mai multe lucrări de igienizare și reabilitare. De asemenea, toate școlile vor fi dezinfectate și dotate cu toate materialele de igienă necesare, astfel încât elevii să se întoarcă în siguranță în sălile de clasă. Primarul Dumitru Turbăceanu spune că este pregătit să respecte măsurile implementate de autorități legate de începerea noului an școlar. Totodată au fost făcute reviziile la centrale. Mai mult decât atât, s-a achiziționat și combustibilul necesar încălzirii unităților educaționale pe toată perioada rece. Așteptăm anumite normative care am înțeles că vor apărea îndată, referitor la așezarea în bănci și așa mai departe. Fluxul elevilor. De fapt, avem experiență de la organizarea bacalaureatului și lucrurile o să fie bine. Nu avem probleme cu agentul termic, suntem ok. Școlile arată bine. Avem o școală care o vom băga în reabilitare în cel mai scurt timp, dar avem suficiente spații pentru clas, pentru elevi, ca să nu fie nicio problemă. Pe raza comunei Baia de Fier sunt 4 unități de învățământ unde învață aproximativ 600 de elevi. Localnicii din Bengești, Ciocadia vor beneficia de un centru de incluziune socială. Acesta va avea sediul în fosta grădiniță Bengești. Unitatea de învățământ nu mai este folosită, iar autoritățile locale vor să-i schimbe destinația. Satul Bengești va găzdui centrul respectiv, care va oferi servicii sociale categoriilor defavorizate. Bugetul pentru realizarea investiției este de 674.000 de lei. Lucrările vor fi demarate în perioada următoare. Cele două echipe de fotbal din Târgu Jiu, Pandurii și Viitorul, vor juca vineri un amical. Meciul ar urma să se dispute pe stadionul municipal de la ora 11. Pandurii Târgu Jiu a disputat miercuri două partide de verificare. În primul meci, elevii lui Călin Cojocaru au trecut de Gilortul Târgu Cărbunești cu 2-1, iar în cel de-al doilea joc, albaștrii au remizat cu Jiul Rovinari 0-0. Pandurii așteaptă decizia FRF pentru a vedea în ce ligă va evolua în sezonul următor. Conducerea clubului a solicitat administratorului judiciar convocarea urgentă a adunării generale pentru stabilirea contribuției financiare a fiecărui asociat, conform prevederilor statutare. Demersul a mai fost făcut și la începutul acestui an, dar fără rezultat. Având
având în vedere situația critică în care este pusă echipa din Liga a doua Pandurii Târgu Jiu de către Federația Română de Fotbal din cauza restanțelor financiare către jucători și angajați, precum și sumele mari pe care membrii asociați le datorează clubului, Pandurii Târgu Jiu solicită sprijinul urgent al membrilor săi asociați pentru evitarea excluderii echipei de senior din competiția națională Liga a doua. Se arată într-un comunicat oficial al clubului. La viitorul apele sunt mai liniștite. Noul antrenor Victor Naicuș a intrat deja în pâine, iar la echipă au mai sosit fotbaliști născuți în 2001 și 2002. Sezoanele de handbal și basket vor fi diferite în noul an competițional. Pandemia de COVID-19, care a întrerupt campionatele precedente, le dă și acum bătăi de cap conducătorilor de club. Deocamdată, cele două federații nu au anunțat când vor începe oficial competițiile de handbal și basket. Potrivit informațiilor de la nivel central, spectatorii nu vor avea acces în săli la debutul întrecerilor sportive. Directorul de la CSM Târgu Jiu, Robert Băleț, a declarat că loturile de senior de la cele două secții au fost definitivate, iar acum se așteaptă decizia federalilor. Așteptăm doar să programeze campionatele. Am speranța că săptămâna asta se va scoate și protocolul cu Ministerul Sănătății și vom ști exact când vom începe. La handbal e totul terminat, la basket la fel. Noi ne antrenăm, așteptăm doar semnalul din partea Ministerului Sănătății și al Federației când o să înceapă campionatul. Din punct de vedere sportiv, Băleț este optimist, dar directorul clubului a admis că entitatea sportivă ar putea avea probleme financiare din cauza protocoalelor medicale care vor implica testări masive. Ținând cont de bugetul care l-am avut, zic eu că am făcut echipe foarte bune și speranțele pentru sezonul acesta sunt mari. După cum vă spuneam, depindem foarte mult de situația națională cu această stare de alertă și sper să nu crească cheltuielile foarte mult cu testările, pentru că în funcție de cum se va da de la minister, vor exista destul de multe testări pentru sportivi și pentru staff. Am făcut și economii să avem destul ca să ne desfășurăm activitatea anul acesta. Din primele informații, echipele de senior participante în ligile naționale de basket vor efectua periodic, la fiecare 14 zile, testări COVID-19. La meciuri vor putea participa maximum 75 de persoane, sportivi oficial, personal medical și de pază, organizator și reprezentanți mass media. Știrile Accent TV au ajuns la final. Eu sunt Loredana Sava și vă mulțumesc pentru atenție. O seară frumoasă!